Am fost sezizați, stimați telespectatori, de câțiva dintre candidații care în luna octombrie a anului trecut au susținut examen la Spitalul Municipal Câmpul Lung pentru ocuparea a 10 posturi de asistenți. Respectând dorința acestora de a le păstra anonimatul, ne-am adresat în legătură cu acest subiect domnului director al Spitalului Municipal Câmpul Lung, domnul dr. Mihai Beloiu. Acest examen dat în octombrie a avut unele deficiențe din câte știu eu. A fost un control al Direcției Sanitare, mă rog, este în studiu această problemă, dar nu s-a pus încă problema anulării acestui examen. Este, informația este la nivel de zvon deocamdată, însă știu că s-au găsit unele deficiențe cu privire la organizarea acestui examen. Un alt examen pentru ocuparea la asemenea posturi. Se prevede cât de curând? Nu. Noi avem, nu mai putem să facem angajări de personal. Dacă e marți, e piață. Pentru ca dumneavoastră să fiți încunoștințați despre prețurile și produsele ce le găsiți în Piața Mare, înainte de a ieși din casă, ne-am interesat pentru dumneavoastră și iată ce am aflat. Avem roșii, sunt privatizate. Avem roșii la 5.000, dăm și cu 4.500, la 3 kg în sus. Ardei gras, 1.500 bucata și 1.000. Depinde de calitate. Sunt 2.500 kg, sunt cartofi de ciorogârla, București. Vă spun că varza este 1.003 kg, ardei 1.500 bucata, ceapa 4.000 și roșiile 5.000. 3.000 de lei kg. Fasolea costă 5.500 kg. 1.000 de lei legătura. Dovlecei avem la 3.000, varza la 1.000 și cam atât. Morcovii costă 5.000. 7.000 de lei kilogramul. Da, 6.000 kilogramul, ca ise. Ceapă de teror, m-am 4.000 de lei kilogramul. Piersică extra, 10.000 kilogramul. Piersică calitatea întâia, 8.000 kilogramul. Am cămșuni și cu 1.000 de lei kilogramul. Prima săptămână de lucru a noului primar a avut un program destul de încărcat. S-au continuat unele lucrări și investiții vechi și au fost întocmite proiecte pentru altele noi, luându-se totodată și unele măsuri imediate pentru urbea noastră. O parte din lucrări trebuie luate din mers, din programele aprobate. Suntem în timpul derulării bugetului pe acest an, dar am luat și măsuri imediate, după cum am promis în campania electorală, măsuri privind curățenia orașului. Am suplimentat de la șantierul primăriei efectivele pentru salubrizare și am început o campanie de curățire a întregului oraș, luând efectiv de la centura, de centura orașului, mergând în cartierele Vișoi și continuăm în tot orașul, Grui, Centru și așa mai departe, cu acțiuni paralele grădina publică Centru. Am pus în funcție cisterna pentru a asigura, să spunem așa, eliminarea prafului și un rulaj corespunzător pe străzile orașului. Aceste acțiuni vor continua. S-au suprapus acțiuni de plombare a traversărilor orașului pe Negru Vodă și Traian. Am chemat constructorul Energomontaj Vâlcea pentru a continua programul de extindere a rețelei cu alimentare cu gaze pe Negru Vodă, Traian și cele care sunt în derulare. Și am avut un prim contact cu domnul inginer Matei pentru extinderea iluminatului public în municipiul nostru. Totodată am inventariat câteva probleme privind alimentările cu gaze a centralelor termice, care își vor respecta termenele de punere în funcție. Totodată am luat contact și cu constructorii pentru locuințele sociale și își vor respecta punerile în funcție în august de 9, deci blocul 9, blocul 10 și D22 vor fi puse în funcție. Acum astăzi împliniți frumoasa vârstă de 45 de ani, vă urăm și noi, sper alături de toți câmpulungenii, un călduros la mulți ani!
Mulțumesc și dumneavoastră și tuturor pentru urările care mi s-au făcut. Și în Parcul Crețulescu au început astăzi, sub directa coordonare a viceprimarului Gheorghe Sârbu, lucrări de curățire și toaletare a plutelor și copacilor. Urmează curățirea și reamenajarea bazinului cu apă, pescarii amatori de ocazie trebuind să renunțe la îndeletnicirea lor. Vremea închisă de afară nu a prezentat un impediment pentru inaugurarea ieri seară a terasei Mușcelul Disco Show. Într-o ambianță plăcută creată de Societatea de Turism Mușcelul, reprezentată de doamna Mina Preoteasa, susținută de sponsor, societățile Gemen și President Star, au susținut concerte, trupele Oran și Complex, s-a putut urmări box demonstrativ între cluburile Minerul și Mușcelul, nelipsit însă nici parada modei estivale. Printre invitați au fost prezenți și George Bălan, primarul municipiului, Gheorghe Sârbu, viceprimarul municipiului și deputatul Gheorghe Marin. Câmpul Lungul este orașul contrastelor. Astfel, piața primăriei este bine îngrijită, ceea ce ne-ar îndreptăți să credem că autoritățile se implică în viața urbei. Dar găsim și cartiere mărginașe, cu blocuri în paragină, cu instalații deteriorate și străzi sparte, fapt ce ne demonstrează că administrația nu prea calcă prin aceste locuri. Zone centrale luminate noaptea giorno și străzi lăturalnice în care îți bagi degetele în ochi. Case cocoțate pe crețișoara de seamănă a școli, dar și cocioabe ce stau să cadă. Contraste găsim chiar și în plin centrul orașului, într-o zonă restrânsă cuprinsă de o parte și de alta a bulevardului Pardon. Casele din zona cu pricina sunt cele care dau farmec orașului nostru și cu toate acestea unele dintre ele arată jalnic. Fațade îmbâxite de praf cu ziduri ce au tencuiala căzută, ferestre nevopsite cu geamurile murdare, burlane sparte prin care apa de ploaie se scurge pe pereți și balcoane care stau să cadă în capul trecătorilor. Cu ceva timp în urmă, Consiliul Local a hotărât ca toate fațadele caselor de la stradă să fie reparate și zugrăvite. A fost nevoie de hotărârea de Consiliu numărul 52 din 2001, care să completeze hotărârea numărul 1 din 97, prin care proprietarii caselor cu pricina, cei cu vedere la stradă, adică să fie obligați să-și repare casele. Și cu toate acestea, multe dintre ziduri rămân îmbâxite, multe ferestre rămân murdare, iar balcoanele stau să cadă în continuare în capul trecătorilor. Între timp, Serviciul de Urbanism din Primăria Orașului și-a trimis oamenii pe teren pentru inventarierea caselor ce trebuie reparate și mai ales pentru convingerea oamenilor că sunt necesare lucrări de reabilitare a fațadelor. Peste tot însă, oamenii primăriei se lovesc de aceleași scuze. Unii dintre proprietari nu au bani. În consecință, nici reparațiile nu vor putea fi realizate. Și nimeni nu poate face nimic, pentru că nici cadrul legal care să clarifice situația nu există. Se va încerca atunci altă variantă. După inventarierea caselor, oamenii vor fi înștiințați să-și facă reparațiile necesare. Se fixează un termen, după depășirea căruia, probabil, se vor da și amenzi. Probabil, pentru că nimic nu este sigur. Și atunci, așa cum aminteam mai înainte, pereții vor rămâne în continuare crăpați și fără tencuială, burlanele vor continua să împrăștie apa pe ziduri, balcoanele vor fi o veșnică amenințare pentru trecători. Astea toate în timp ce la nici 500 de metri piața primăriei este și va fi ferchezuită pe bani buni. Nu vă faceți însă probleme, suntem în Câmpul Lung, orașul contrastelor. Podul Dâmboviței este zilele acestea gazda unui regal cultural, prima ediție a festivalului de teatru la Ateneul din Grui. Gazdă primitoare, cunoscutul scriitor Paul Everac. Vineri, în debutul manifestărilor, domnia sa a transmis un salut către dramaturgia românească. Prima piesă jucată a fost Robinson, autor chiar Paul Everac. Distribuția de excepție i-a inclus pe Constantin Ionescu, Ovidiu Moldovan și Mihai Mălaimare. Tema atinsă, relația între om și Dumnezeu, într-o viziune datând din anul 1948.
Cu toate că teatrul din Brașov nu a putut onora invitația, programul primei serii a continuat cu trei piese interpretate de actorii teatrului Alexandru Davila din Pitești. Participanții au putut viziona Ghidul, autor Dan Tărchilă, Clientul de Iosif Naghiu și în final Anuța și Sofica, lucrare semnată de Paul Everac. Într-o atmosferă cu totul specială, într-un decor original, festivalul va continua astăzi și mâine, când în scenă vor intra trupe de prestigiu din București, Teatrul Mundi, respectiv Teatrul Național. Iată cum un eveniment cultural de excepție a căpătat contur într-un loc ce părea uitat de lume. La începutul lunii februarie 2003, Direcția Apelor Vede Argeș a început golirea barajului pe Cineagu, situat în Amonte de localitatea Sătic, comuna Rucăr, pe râul Dâmbovița. Dat în funcțiune în anul 1984, barajul de la Pecineagu este al doilea ca mărime în Argeș, după Vidraru. Are o înălțime de 105 metri și un volum de 69 de milioane de metri cub de apă. Barajul folosește atât pentru alimentarea cu apă, inclusiv pentru București, cât și pentru producerea de energie electrică și realizarea de irigații. S-a hotărât golirea lui pentru repararea măștii de beton care asigură etanșeizarea, pentru acest lucru alocându-se aproape 2 miliarde de lei din fondurile Direcției Apelor Vede Argeș. Golirea lacului de acumulare de la barajul Pecinagu s-a făcut câte un metru din totalul de 105 metri pe zi. S-a preconizat ca la sfârșitul lunii aprilie să se finalizeze deversarea apei și au fost începute lucrările de reparații. Aseară, Italia a fost gazda concursului de frumusețe Miss Italia nel Mondo, la care a participat și mușceleanca Roxana Edu, o tânără cu un potențial deosebit în domeniul modelingului, despre care cu siguranță vom mai auzi. Miss Italia nel Mondo a dus pe scenă 40 de fete frumoase cu origine italiană din întreaga lume. Roxana Edu, de 17 ani, din Câmpul Lung, a reprezentat România la această competiție, având numărul de concurs 40. Probele concursului de frumusețe au fost foarte dificile, iar juriul, format din bărbați celebri ai țării gazdă, a fost condus de o regina frumuseții tuturor timpurilor, Sofia Loren. Roxana Edu s-a clasat printre primele 12 frumuseți, dar concursul a fost câștigat de o reprezentantă a Venezuelei, țară cu o experiență deosebită în organizarea concursurilor de frumusețe și cu niște criterii de selecție deosebit de dificile. Nu degeaba se spune că în Venezuela sunt cele mai frumoase femei din lume. Ploaia din această după-amiază a inundat, ca de obicei de altfel, bulevardul Ion Mihalache în apropierea stației de pompieri, dar a mai creat și alte pagube. Acoperișul blocului pe 18 din cartierul Grui a fost luat de rafala de vânt și aruncat peste bloc în imediat apropiere a cimitirului. Eram în balcon și l-am văzut la o înălțime de 2-3 metri deasupra blocului. Dar n-am realizat de unde poate să fie. Și în rest, ce să vă mai spun? Când a aterizat, ce s-a auzit? Ce... Da, s-a auzit o bubuitură groaznică în momentul când a aterizat. De la ce bloc este, știți? De la blocul pe 18. Nici cimitirul din Grui nu a fost ocolit, un brad uscat a fost rupt. În căderea acesta a variat mai mult sau mai puțin 5 monumente funerare. Nu s-a putut stabili valoarea pagubelor, însă cu siguranță este destul de mare.
De aproximativ 17 ani, câmpulungenii nu au mai avut posibilitatea să meargă la strand în municipiu, acesta fiind lăsat de izbeliște de către autorități, ca de altfel între complexul Crețulescu. Iată însă că actuala administrație locală vine în sprijinul celor dornici de plajă și de o baie pe cinste într-un cadru organizat. În ședința ordinară de joi, consilierii locali au aprobat amenajarea unui bazin de not în cartierul Groi, pe platoul de lângă fostul combinat Grulen. Primarul Călin Andrei a declarat într-o conferință de presă că vor mai fi construite alte două bazine de not, unul la stadionul municipal în cadrul unui complex sportiv, iar altul în parcul Crețulescu. La 350 de ani de la naștere, Câmpul Lungul, prin Galeria Arta, l-a sărbătorit astăzi pe Pârvu Mutu Zugravul. Activitatea și viața pictorului de biserici a fost prezentată amplu de doi buni cunoscători, expertul restaurator Ion Chiriac și scriitorul Mihail Diaconescu. Aceștia și-au dedicat o bună parte a vieții lor lui Pârvu Mutu, unul prin analiza picturilor în calitate de restaurator al minunatelor sale frește, celălalt în calitate de cercetător și scriitor, care și-a dorit nu numai să afle despre marele zugrav de biserici, dar chiar să-l înțeleagă. Noi ne-am întâlnit aici, în memoria uneia dintre marile personalități ale culturii române. Cred că încă lumea nu-și dă seama ce înseamnă Pârvu Mutu pentru istoria artei plastice românești și pentru istoria spiritului românesc în general. Să nu vi se pară că vorbesc pasional, sentimental, liric, ca unul care a dedicat cărți lui Pârvu Pârvescu. Lucrurile stau așa și nu altfel. Ceea ce vreau eu să vă spun se leagă, în primul rând, de activitatea domnului Chiriac. O activitate de imensă responsabilitate științifică și artistică. Evocarea lui Pârvu Mutu la 350 de ani de la nașterea sa nu este doar o întâmplare. Ea vine într-un moment în care România începe să redescopere restaurarea ca știință și să se promoveze în afara granițelor ei prin ceea ce are mai de preț, cultura. Până în data de 18 iulie puteți intra în Galeria Arta pentru a vedea imagini din bisericile Sfinții Trei Rahi, Filipeștii de Pădure și Mănăstirea Berca, ce surprind opera lui Pârvu Mutu, considerat de mulți dintre specialiști ca fiind părintele portretisticii românești. După îndelungi discuții de principiu, consilierii locali au reușit să discute proiectul de hotărâre care vizează hipermarketul Kaufland. Concluzia finală a fost că firma germană poate începe construcția. Cu o singură abținere, consilierii locali au votat în favoarea aprobării planului urbanistic de detaliu pentru terenul situat în strada Frații Golești, unde se va construi hipermarketul Kaufland. Hotărârea nu s-a luat însă simplu, pentru că aproape fiecare consilier a simțit nevoia să-și spună părerea sau să aducă o serie de condiții și amendamente. PDL a solicitat autorizația de mediu și un studiu de impact, la acestea adăugându-se și amendamentele trecute de consilierii din Comisia de Urbanism, extinderea spațiului verde, aprovizionarea prin zona căii ferate sau între ore care să nu perturbe circulația și o bandă de decelare a circulației. În discuție au fost luate pe rând argumente pro sau contra, de la impactul asupra zonei sau a proiectului Crețulescu până la numărul de angajați ai supermarketului sau sumele virate în bugetul local. Finalul discuțiilor a adus voturi în favoarea începerii construirii în zona fostului stadion din parcul Crețulescu a unui supermarket Kaufland. Supunem la vot cine sută. Împotriva, abține. Abține. Venită pentru o lună și jumătate în vacanță, Diana Dumitrescu, fosta elevă a Liceului Național cu program de atletism, a trecut pe la școală pentru a-și întâlni o parte dintre colegi și profesori. Plecată la începutul acestui an peste ocean în Statele Unite ale Americii pentru a-și continua atât studiile cât și cariera sportivă, fosta atletă de la Liceul Național cu program de atletism din Câmpul Lung, Diana Dumitrescu, se află de două săptămâni acasă, în vacanță. Ieri seară și-a vizitat foștii colegi și profesori chiar în baza sportivă a liceului, iar cea mai plăcută întâlnire a fost cu siguranță cea cu antrenorul alături de care a lucrat din clasa a 5-a, Ion Păceanu. La microfonul Musel TV, fosta imagine a site-ului sportmusel.ro a spus cum a găsit America sportivă, care este diferența dintre competițiile de peste ocean și cele din România, dar și faptul că e doar de cei de acasă. Am găsit-o într-o stare foarte bună, nu mă așteptam chiar. Avem toate condițiile pentru a ne antrena. E o lume diferită, oricum, față de România. Îmi pare rău că trebuie să spun asta, dar asta este. Da, am avut foarte multe concursuri, aproape în fiecare weekend, dar nu toate sunt la fel de importante.
concursurile importante am participat în proba de heptatlon, după cum bine știți, și am câștigat-o, ca și aici. Și am mai participat și în proba de triplu, care am câștigat-o de asemenea. Anumite concursuri sunt cam la același nivel ca în România, dar sunt și concursuri mult mai mari, în care concurența este foarte ridicată. E bine că mi-era dor să văd toate lucrurile de pe aici, chiar dacă am stat destul de mult acolo. Pentru Diana Dumitrescu, vacanța în România se prelungește până luna august, după care va decola din nou spre Statele Unite. Un pic de vacanță până în august, când trebuie să mă întorc, să o ia de la capăt, cu școala și cu antrenamentele. Asta este, încerc să profit din plin de zile care mi-au rămas. Jurnalul de astăzi este o ediție specială dedicată evenimentului tragic în urma căruia trei militari mușceleni și-au pierdut viața. Cea mai mare tragedie care a lovit Mușcelul din ultimii ani a avut loc ieri seară la Dâmbovicioara. Trei militari și-au pierdut viața și alții nouă au ajuns în spitalele din Argeș, Brașov și Capitală după ce autocamionul care îi transporta din poligonul Cincu s-a prăbușit într-o prăpastie din Valea Urdii. A fost activat planul roșu de intervenție și la fața locului au ajuns ambulanțe din întreg județul Argeș, dar și din Brașov. Tragicul incident a avut loc joi seara în jurul orei 21:30 pe drumul național 73 în dreptul localității Valea Urdii, comuna Dâmbovicioara. Militarii batalionului 30 vânători de munte Dragoslavele se întorceau dintr-un exercițiu ce avusese loc în poligonul Cincu. Trei autocamioane pline cu soldați mergeau încolonate, iar într-o curbă denumită Curba Nemților, una dintre mașini în care se aflau 14 militari a rămas fără frâne. Șoferul nu a mai putut stăpâni camionul care s-a prăbușit de la aproximativ 50 de metri într-o râpă oprindu-se într-un copac. Au fost alertate autoritățile și au intervenit în primă instanță polițiștii de la secția de poliție Rucăr. Aceștia au confirmat incidentul și de la nivel central s-a luat decizia să fie activat planul roșu de intervenție. În acel moment, toate ambulanțele disponibile din Argeș au pornit spre Dâmbovicioara. Același lucru s-a întâmplat și cu efectivele disponibile din cadrul Inspectoratului pentru Situații de Urgență. În ajutorul acestora au venit și salvatori și echipaje ale Serviciului de Ambulanță Brașov. Imaginea era una devastatoare. Militarii Câmpul Ungeni erau vizibil afectați de cele întâmplate și stăteau cu sufletul la gură, neștiind situația camarazilor lor, care erau prinși sub camionul ajuns un morman de fiare. Salvamontiștii mușceleni, împreună cu jandarmii montani, au fost cei care au mers în râpă pentru a-i scoate pe cei în nevoie, ajutați de echipajele pompierilor. Potrivit informațiilor transmise de Ministerul Apărării Naționale, trei militari aflați în camionul care s-a răsturnat într-o prăpastie din Argeș au murit, ultimii doi fiind scoși dintre fiare după aproximativ 4 ore de la accident. Plutonierul major Mihai Ionuț Toma avea 38 de ani și era necăsătorit. Era veteran al teatrelor de operații, cu 2 misiuni executate în Afganistan, fiind angajat al Ministerului Apărării Naționale din anul 2002. Caporalul clasa a 3-a Petre Cristian Toader era în vârstă de 32 de ani, era căsătorit și avea un copil. Executase o misiune în teatrul de operații din Afganistan, fiind angajat al Ministerului Apărării Naționale din anul 2008. Caporalul clasa a 3-a George Emilian Catană avea 40 de ani, era angajat al Ministerului Apărării Naționale din anul 2002, era căsătorit și avea un copil. Pentru ca impactul veștilor să nu fie foarte mare, familiile celor trei au beneficiat de suportul psihologului unității militare. Miercuri a avut loc în Sala Mare a Primăriei conferința de presă de lansare a evenimentului Câmpul Lung, capitala scrisului românesc.
Cu această ocazie au fost prezentate o serie de manifestări care vor avea loc pe parcursul acestui an. La final au fost premiate cele mai bune scrisori ale elevilor din Câmpul Lung și Brașov. Zilele de 29 și 30 iunie reprezintă perioada în care Neacșu de la Câmpul Lung ar fi trimis în urmă cu 500 de ani scrisoarea către județele Brașovului, Hans Benckner. Momentul a fost marcat la Câmpul Lung printr-o conferință de presă susținută de cei doi primari, Elena Lasconi de la Câmpul Lung și Alen Coliban de la Brașov, dar și de viceprimarul Câmpul Lungului, Nicolae Zaharia. Au fost prezentate o serie de evenimente care se vor derula în municipiul nostru până la sfârșitul acestui an, iar primarul câmpulungean a citit în semn simbolic o scrisoare adresată primarului brașovean. Înțeleptului și cinstitului primar Alen Coliban din Brașov, multă sănătate de la primarul Elena Lasconi din Câmpul Lung. Îți dau de știre că acum 500 de ani, oameni din țări diferite pe atunci, țara românească și Transilvania, uniți prin aceeași limbă și aceeași conștiință, erau solidari în fața unor pericole care îi amenințau din exterior, dornici ca ei și urmașilor să facă față acestor pericole și să trăiască în pace. Suntem datori față de ei, dar și față de copiii noștri, să facem tot ce ne stă în putință, ca românii să trăiască vremuri fericite și prospere. Astăzi să dăm de știre românilor din România și de peste granițe că prin solidaritate, iubire și unitate, prin respectarea și cultivarea limbii române, vom fi capabili să facem față vremurilor și oricăror încercări și să asigurăm viața pe care o dorim pentru copiii noștri. Dumnezeu să binecuvânteze România! Cu acest prilej au fost premiate cele mai frumoase corespondențe dintre elevii din Câmpul Lung și cei din Brașov. Fiecare câștigător a fost premiat cu o diplomă, materiale promoționale și un premiu în bani în sumă de 500 de lei. Clasa 7-a, Maria Văcăru, Școala Gimnazială Teodor Roman, Câmpul Lung. Serena Gabriela Meneceanu, clasa 7-a, Colegiul Național Andrei Șaguna. Clasa 8-a, Andra Ungureanu, Școala Gimnazială Nanu Mușel. Școala Gimnazială numărul 27, Anatol Germanschi, Brașov. Astăzi și la Brașov au avut loc mai multe evenimente prin care au fost marcați cei 500 de ani de la scrisoarea lui Neacșu.